Dragilor, vă invit astăzi la Crama Gârboiu. Ne aflăm la aproximativ 2 ore de mers cu mașina, 2 ore din București, iar astăzi este o zi deosebită întrucât se recoltează strugurii de șarbă. O să stăm de vorbă cu Tiberiu, cel care face astfel încât lucrurile să se întâmple și să se întâmple și bine. O să cunoaștem pe noul enolog al cramei, Simone, și o să stăm de vorbă și cu fondatorul cramei Gârboiu, Constantin Gârboiu. Dragă Constantin, mă bucur să te revăd. Livia, fiica lui Constantin, m-a sunat cu câteva zile în urmă și îmi zice: măi, Marinela, de mult n-ai ajuns la noi să vezi noutățile, ai văzut câte premii am luat, ai văzut ce succes la Mundus Vini și nu numai. Și am zis: Livia, se întâmplă să fiu în zonă, așa că musai să ajung, așadar sunt tare curioasă de vinul pe care mi l-a lăudat Livia, vinul care îți poartă numele și cred că, dacă ești de acord, să stăm de vorbă. Corect. Alături de... Cum e altceva, altfel vedem lucrurile la un pahar cu vin, nu? Când ați finalizat această zonă, magazin și sală de degustare? Păi avem ani de zile, vreo 5 ani, 6 ani de acum. În timpul pandemiei făceam magazin online. Dar vin autocare, am avut situații când au venit autocare de 40 de persoane. Și din ce știți bine, prima dată au venit 4-5, după aia începe 10-15. Mai greu până învață drumul. Da. Așa cum spuneam mai devreme, tare m-aș bucura să și desfacem acest vin care îți poartă numele. Numele ăsta, Constantin, mi-a plăcut. Nu că numele meu îmi place. Vreau un vin ca lumea. Eu întotdeauna, știe și Livia îi spune: mă, mie îmi place Merlot, că e un pic mai ușor pentru ce vinuri. Mie așa mi-a plăcut. Dar să știi că am început să descoper după Cabernet Sauvignon e altceva, frate, zic. Care e soiul tău preferat? Da, ce să spun, fetească neagră sau... Când vreau să beau o sticlă de vin roșu, beau un Shiraz. Shiraz, cum, da, tot, pentru că e mai ușor, mai... Dar dacă am chef și mă simt în putere, mă duc la un Constantin 60. Când mă duc la sala de baricuri și simt mirosul ăla de lemn de baric, îmi vine să dorm cu nasul în butoi, așa zic, să stau, să-l savurez ca pe parfum, așa, și să stau. Atât de mult îmi place mirosul ăsta de lemn. Mirosul este spectaculos. După aia de-abia aștepți gustul. Își merită pe deplin recunoașterea și recunoașterile pe care le aveți, cel puțin la Mundus Vini, concursul, unul dintre cele mai respectate și de succes concursuri, nu doar la nivel european, ci și la nivel internațional, Mundus Vini. Toți așa să o țineți. Asta. Intenția noastră este să scoatem vinul din ce în ce mai bune. De asta vrem să ne înconjurăm de oameni, băieți tineri, cu viziuni, neștiind nimic despre vin. Am fost nevoit să caut oameni, să mă înconjur de oameni care știu într-adevăr să facă vinul. Și asta e secretul. Când vezi ce fel să schimbă vinul, păi bă, stai un pic, asta e artă. Ce înseamnă pentru tine? Atâtea medalii, atâtea recunoașteri. Eu am în mână un 2017, Constantin 2017. Știi ce înseamnă? Când a venit prima dată, când a venit italianul și a văzut medaliile astea, să caut eu, dar cine ăsta? E Stalin? Când mai el avea medaliile astea pe piepte. Să zic, frate, zic, dacă astea le-au luat vinul, eu ce să le fac? Trebuia să le punem. Da, e o mare realizare. E vorba de echipă, de oameni care muncesc. Atât timp cât noi ne gândim deja să facem investiții, să ajungem la sistem de irigare, să controlăm altfel calitatea. Aveam o discuție cu enologul nostru și îi spunea, când miroseam așa un vin, și îmi zicea: îți place cum miroase? Simți mirosul de aici? Da. Ei, dacă mă asculți și faci cum spun eu, o să simți mirosul de aici. Deci, în mod constant, acest enolog vă... Și tot timpul te provoacă, tot timpul, da, îți provoacă și spune: mă, și iar zic: bă, trebuie să facem așa.
Da, dar a venit cu niște metode, chiar în toamna asta, am rămas, noi nu știam. Zic, hopa, iar faci niște chestii sub presiune, care nu sunt detalii. Dar ca să scoți niște vinuri din astea, trebuie să muncești în plus, dar într-adevăr să vede. Apropo de Tiberiu, unde le găsim pe Tiberiu? Trebuie să fii pe aici, da. Vie, Da, trebuie pe aici. Imediat o să vină. Îl sun și vine. Până cramă, că el la treabă, că acum vinificăm. Nu? Să mai gustăm un pic, parcă... Așa ai făcut astfel încât s-au așezat planetele și chiar în zi de recoltă am ajuns aici la voi. The world go round and round and round. S-a nimerit și mă bucur tare să fiu aici. Mă bucur că ai revenit la noi. Greu, dar revii. Ce să Important e să ajung și nu în orice zi, ci în ziua în care se recoltează chiar strugurii de șarb. Preferații mei. Mai am un plan individual aprobat de Apa Central București, 20,73 hectare. Și cred că undeva la vreo 15-17 hectare doar de șarbă le vom pune. Chiar anul ăsta am mai închis un proiect derulat prin fonduri europene, fără câteva zeci de mii, aproape 2.500.000 de euro. Avem, să zic, cam tot ce ne trebuie la ora actuală. Mereți puțin noutățile? Mergem, cum să nu? După cum vezi, am dat o altă față și un alt suflu zonei administrative. Am restilizat aproape tot și am făcut aici o mică prezentare a gamelor noastre de vinuri, câteva distincții internaționale câteva, că dacă ar fi să le punem pe acești pereți, cred că nu ar mai fi trebuit să dau cuvar. Puneam doar medaliile. Orice medalie atașată pe o sticlă, clientul o percepe altfel. Și chiar vin clienți și prietenii mei, vreau dintre ăla cu aur la Mundus Vin. Sunt foarte importante recunoașterile, mai ales în cadrul concursurilor internaționale, cele cu notorietate, așa cum este și cazul concursului Mundus Vini. Cum a evoluat șarba în acești ani de zile în cadrul cramei Gârboiu? N-am spus-o niciodată, dar eu m-am îndrăgostit de soiul șarb în anul 2006, când deja aveam în cadrul fermei plantație de șarbă. Și aveam câteva baricuri de stejar românesc și am luat acel ravac cu furtunul și l-am pus în acele baricuri. După câteva luni unde el a fermentat acolo, unde el s-a maturat, bine, tras de pe drojdie, maturat, am zis că este altceva acest soi de struguri. Și uite că timpul și-a pus amprenta, clienții l-au vrut, pentru că noi l-am vinificat cu o cantitate de struguri normată pe butuc. Special Edition, spre exemplu, o să ți-l arăt, ăla e făcut cu undeva de 5,86 tone de struguri pe hectar, deci un green harvest intens la el. Wow, rămân toți! Ce zici, deschidem și noi o... Bineînțeles, cum să nu? Ne așteaptă, e rece, pusă la frigider, numai cât sare dopul și gata. Uite ce frumos s-a desfăcut. Am muncit foarte mult ca să o și promovăm, să o și multiplicăm. Am avut și avantajul de a fi legați foarte mult de zona din care vine. N-ai făcut wow! Nu s-a văzut! Nu s-a văzut, nu? Nu s-a văzut! Cât de norocoși suntem să avem asemenea soiuri. Exact. Sunt curioasă ce zic consultanții și enologii italieni cu care voi lucrați când vine vorba de wow acest... și pentru ei, nu? Pentru ei este wow. Că tot timpul vor să-l asocieze cu ceva de-al lor de acolo. Urmează să vorbesc cu... Teroarul este diferit zona noastră față de alte zone de acolo, de la ei. Dar a mers și merge foarte bine. Mustul de șarbă ți-l va arăta Simone în cramă, direct de la cisterna. Să vezi 2025 ce potențial fantastic are. Este
Joie de vivre. Mă bucur tare mult că am reușit să fim prezenți inclusiv la recoltarea Să rămână. strugurilor pentru Este o etapă a fiecarei crame pe care l-am spus-o multora să vină, să vadă, să o trăiască aici, la buncărul de recepție, la desciorchinare, efectiv la a gusta mustul din cisternă. Păi e luna jumate care depinde tot anul și anii. Voi în mod constant ridicați nivelul calității, dar cât timp este vorba și de un soi autohton, cu atât mai mult mă bucură Am marșat mult rezultatul. pe soiul ăsta pe șarbă. Și ambra făcută cu struguri stafidiți prin deshidratare naturală, ai văzut ce nectar a ieșit acolo. E senzațional. Are potențial. Așa cum a spus fondatorul Constantin Gârboiu, găsești o soluție. Corect. Sei molto giovane, sei nato in Puglia, giusto? Giusto. Non so se si può dire o meno mai, 24 anni. 24. E tutti che ti fanno i complimenti. Cosa è davvero un challenge, una provocazione? Cosa rappresenta per te lavorare qui in Romania, lontano da casa, in una cantina così grande e anche importante allo stesso tempo? È una grandissima soddisfazione intanto, non me lo sarei aspettato, il Simone appena uscito dall'università non l'avrebbe mai detto che in così poco tempo avrebbe gestito una cantina di queste dimensioni. Mi rendo conto della responsabilità che ho sulle spalle, però nello stesso tempo non sento la pressione di questa grande responsabilità e forse è proprio questo la vera ragione e la vera chiave per come stanno andando le cose e per i successi ottenuti fino adesso. Dove ci troviamo in questo momento preciso? In questo momento siamo nella sala barrique più piccola della cantina, dove oltre ai gamba di 30 ettolitri che contengono vino rosso, abbiamo in maturazione il bianco, sia mosti bianchi in fermentazione sia vini bianchi. Qualche altra... Lì abbiamo le nostre uova di cemento, dove all'interno c'è una piccola sorpresa che a breve andrà in bottiglia in modo tale che tutti la possano scoprire. È il nostro nuovo Orange di Traminer. Mi accennava qualcosa Livia, sì. Quando è previsto la pubblicazione del... Vediamo, adesso l'abbiamo da poco messo all'interno di queste uova di cemento per completare la sua fermentazione alcolica. Una parte è già qui all'interno, l'altra è stata lasciata all'interno del vinificatore in modo tale da avere due blend, due tipologie di vino differenti su cui creare il blend e ottenere il miglior compromesso. Queste uova non è solo un fattore estetico. La loro forma ellittica permette moti convettivi in modo tale da far nutrire il vino all'interno di se stesso, quindi lieviti, mannoproteine, si rimischia tutto all'interno e si arricchisce. Un corpo maggiore, più lungo, una texture maggiore e a differenza dell'acciaio è micro-ossigenante, quindi una costante micro-ossigenazione come nelle barrique, senza però influire sull'aroma, quindi non cede aroma come cede il legno, in modo tale da poter avere un vino riconoscibile, dato dall'uva, dato dal territorio, dal terroir, senza altre alterazioni. Dovete sapere che prima di iniziare a registrare, Simone mi diceva una particolarità che ho apprezzato molto, che non lo so, diceva Simone, non lo so se in Italia
una persona all'età di 24 anni avrebbe la possibilità di essere responsabile della vinificazione in una cantina di questa dimensione. Ed è una cosa molto bella, secondo me, che va comunicata sia dal punto di vista opportunità per coloro al tuo posto, ma secondo me sarebbe bello anche legarlo all'opportunità che il vino di Romania ce l'ha, visto anche il mio ruolo. Quindi un messaggio a coloro che ci seguono, indipendentemente che fossero italiani, romeni o altre nazionalità, vista la tua breve ma intensa esperienza per quanto riguarda il vino di Romania, come vedi il futuro del vino prodotto in Romania? Sicuramente c'è già un ottimo prodotto, cioè il vino è già molto buono, bisogna concentrarsi, mettere il focus su farlo conoscere, sull'esportare soprattutto, perché quella è la base, e farlo conoscere, perché i prodotti ci sono, i prodotti sono buoni, è solo questione di tempo, prima o poi raggiungerà il posto che merita, perché bianchi, rossi, rosati, qua c'è tutto, è come in Italia, qua c'è tutto, passiti, frizzanti, spumanti, metodo classico, non manca niente. Quando torni a casa dai tuoi oppure dai tuoi amici, che vino ti piace portarli? La Sciarba, tipica, è sicuramente una novità, a molti sconosciuta in Italia, che però merita. E come rosso, provenendo dalla Puglia, mi piace tanto il Fetasca Negra, che si associa più al primitivo, però quello che facciamo noi qui io lo associo di più al Negro Amaro, che è una vitina altrettanto molto elegante. Ti ringrazio, Simone, io mi auguro che tantissimi italiani o appassionati del vino di alta qualità venissero a trovarti e brindare con un bicchiere di vino, così come facciamo anche noi qui. Complimenti alla famiglia Gârboiu per la fiducia, ma soprattutto per la visione, per aver visto un grandissimo talento come il tuo. E io li ringrazio. Dragilor, sper că v-am făcut suficient de curioși astfel încât să ajungeți și voi aici la Crama Gârboiu, să degustați vinurile produse de Crama Gârboiu, să descoperiți Sciarba, acest cuve lăudat, premiat la nivel internațional, să aveți parte de degustări, să-l cunoașteți pe fondatorul Cramei Gârboiu, dar și pe fiica Livia, pe care vă invit să o descoperiți între timp în cadrul podcastului Wines of Romania. Dragă Constantine, îți mulțumesc din suflet, ține-o tot așa, Să rămână. să se vorbească în lung și în lat despre vinurile românești și mulțumită vouă. Sigur, așa o să facem. Ăsta e și scopul nostru. Vrem să facem România, vrem să facem Vrancea, vrem să facem Crama Gârboiu să fie cunoscută în toată lumea. Doamne ajută, așa Doamne, să fie. Să rămână. Sănătate multă!